Mi-am început dimineața de duminică nu cu o cană, ci cu un borcan de ceai pe care l-am lăsat la infuzat cât timp mi-am făcut rutina de skincare, adică pur și simplu m-am spălat pe față și m-am dat cu 2 creme. Și m-am spălat pe dinți. Mai fac și asta din când în când. După ce mi-am uns toată fața, m-am așezat cu ceiuțul meu acum proaspăt infuzat la o lectură de dimineață. În ultima vreme încerc să citesc câte puțin în fiecare dimineață ca să-mi încep ziua într-un mood mai intelectual. De la atâta citit, adică cred că 5 pagini câte avea articolul pe care l-am terminat, mi s-a făcut foame și pentru că mereu dimineața mănânc ceva dulce, de data asta mi-am făcut niște ovăzi la cuptor cu banană, pentru care evident am folosit rețeta străveche transmisă din strămoși și anume pune cât crezi tu și măsoară cu inima, nu cu orice alt instrument de măsurat chestii. Mi-am lăsat proaspătul terci de ovăzi și banane la cuptor timp de 15 minute la cam 150 de grade și m-am dus să mă dau cu machiaj pe față și să mă prefac că sunt un beauty guru, chiar dacă încă am unele zile în care eyelinerul meu arată de parcă ar fi fost desenat de un copil de 3 ani. Imediat după m-am întors la iubirea mea, mâncarea, și am adăugat peste ovăzul proaspăt scos din cuptor niște fructe de pădure decongelate. Având în vedere că deja aveam machiajul făcut, dar încă eram în pijamale, mi-a venit ideea strălucită să fac un unboxing cu pachetele pe care le-am primit în ultima vreme și să-l postez pe Insta Stories. Ok, am terminat unboxing-ul și am terminat story-urile de făcut, dar ar trebui să fac și un TikTok. Cumva, printr-o străfulgerare extraordinară de productivitate, am reușit să fac și TikTok-ul. După m-am îmbrăcat și mă pregăteam să ies afară când mi-am dat seama că unghiile mele arată absolut execrabil, așa că m-am uitat la un curs pe HubSpot Academy în timp ce încercam să șterg oja care deja împătase vârfurile degetelor în roșu. Se vede că Mara și multitasking încep amândouă cu litera M, that's all I'm saying. După ce am reușit să dau în jur de 70% din lacul de unghi jos, am încercat să-mi despractic tot ce dețin în sacoșa mea. Da, sunt genul ăla de persoană care cară toată casa cu ea când iese în oraș. Prima oprire a fost Bazar la Grădină, care avea loc la Grădina Monteoru, unde m-am dus să o văd pe Alexa de la The Mosseri Shop. Alexa, care este dealerul meu de haine extraordinar de șmechere pe Instagram. Plimbatul printre atâtea standuri cu haine vintage și bijuterii handmade mi-a făcut foame, așa că am fugit să mănânc. Am fost doar eu, lasagna mea vegetariană și vânzătoarea care se uita la TikTok-uri în magazin timp de vreo 25 de minute. După prânzul meu de 5 stele, nu glumesc, lasagna aia a fost absolut delicioasă, am fugit cu metroul la mall. Chiar dacă în adâncul meu mă așteptam la chestia asta, nu am fost pregătită pentru globurile și decorațiunile de Crăciun și Mariah Carey țipând în difuzoare. M-am plimbat prin câteva magazine de haine ca să-mi satisfac pofta de microtrenduri și sunt foarte mândră de mine pentru că am reușit să ies din ele fără să-mi cumpăr absolut nimic. Sincer, a ajutat și faptul că unele lucruri erau absolut hidoase. Până și din Cărturești am reușit să ies fără să cumpăr nicio carte. Bravo, Mara, sunt mândră de tine! Cumva, în mod straniu și complet neașteptat, m-am trezit la Starbucks, unde mi-am luat o cafeluță și m-am apucat să lucrez la vlogul de azi. După câteva ore de muncă, am fugit la Cinema City, unde teoretic trebuia să mă întâlnesc cu prietenele mele ca să ne uităm la The Eternals, doar că m-am întâlnit cu prietenele mele ca să nu ne uităm la The Eternals, pentru că ne-am pierdut rezervările.
Partea și mai bună a fost că nici nu puteam să ne luăm un loc la alte filme pentru că toate filmele, la toate orele, aveau toate locurile ocupate. Super! Într-un final ne-am dat bătute și ne-am luat niște mâncare de la mall, ne-am întors acasă și ne-am uitat la un film pe Netflix. Evident, eu voiam să mă uit la un film horror, dar pentru că avem o prietenă care este absolut terifiată de filmele de groază și pentru că eu sunt o prietenă incredibilă și extraordinară, ne-am uitat la un film numit Insula Trandafirilor, care chiar a fost bun. Doar că, spoiler, nu era niciun trandafir pe insula aia. Înainte să mă duc la culcare și să declar duminica total încheiată, mai aveam totuși un singur lucru de făcut. De când a început luna noiembrie, mi-am propus ca în fiecare seară să scriu 3 lucruri pentru care sunt recunoscătoare în ziua respectivă. 7 noiembrie 2021. Sunt recunoscătoare pentru că am un grup de prietene cu care mă simt confortabil și în largul meu. Pentru că Instagram mi-a permis și îmi permite să cunosc oameni noi, atât virtual cât și în realitate. Pentru că trăiesc într-un oraș în care au mai mereu loc evenimente interesante. Pentru că am reușit să înregistrez momente din ziua de azi și mă pot uita la ea și peste 10, 20, 30 de ani.